Astăzi Arsanii, împreună cu Veselul Arsenal, mascota societății, au fost din nou campioni, alături de un campion, Leonardo Roftei, oferind elevilor din învățământul primar și gimnazial din cadrul școlii speciale numărul 2 rechizite școlare, contribuind astfel la efortul comun de a asigura împreună cu sistemul educațional instituționalizat șanse egale la educație și dezvoltare fiecărui elev. Sub sloganul Arsanii vine în sprijinul elevilor prahoveni, societatea va continua acțiunea și la alte școli din Ploiești, rechizitele școlare destinate sponsorizării fiind pregătite pentru aproximativ 300 de elevi. Mulțumesc celor de la Arsanii că mi-a dat posibilitatea să fiu alături de ei, să putem sprijini acești copii. Cum vă simțiți astăzi când sunteți printre acești copii? N-ai să crezi, sunt emoționat. Niște copii care le vezi zâmbetul pe față, sunt niște copii care se bucură să vadă pe oricine, sunt copii care se bucură să stea de vorbă cu oamenii. Ar trebui să facem mai multe pentru ei, să fim mai aproape de ei. Ați fost tot timpul un campion, astăzi cum vă simțiți? Astăzi mă simt din nou un campion, alături de Arsanii. Astăzi societatea noastră încearcă să suplinească unele nevoi pe care școlile din învățământul românesc le au, cu toții le cunoaștem. Noi am identificat acele școli unde problemele și necesitățile sunt reale, copiii sunt cu probleme. Ne-am bucurat astăzi că am putut să le facem la rândul nostru o bucurie atât copiilor cât și educatorilor. Ce mi-a plăcut cel mai mult este că am reușit să facem niște copii nu neapărat fericiți, dar am reușit să îi facem să zâmbească. Astfel, societatea Arsanii, pe lângă darurile oferite, a adus în sufletele elevilor ploieșteni un plus de încredere, optimism și bună dispoziție, fapt confirmat de zâmbetul apărut pe fețele celor mici.